Dacă nu vă supărați, nu mă supăr, insistați. 7 fără cât aveți ceasul. Fără 15, mulțumesc. Deci am timp ca să găsesc și să văd la ce ghișeu este. Am venit pentru, scuzați, ca să caut un, iertați, 7 fără cât mai e ceasul. Fără 2. Mulțumesc, în sfârșit am să îndrăznesc și am să încerc acest oblong. Pardon. Dumneavoastră ciocăneați așa? Da. Dumneavoastră nu știți că biroul se deschide la ora 7? Ba da. Ridică, domnule. Ce poftești? Am o afacere de registrat. Poftiți înăuntru pe ușă dacă aveți o afacere. Era să-mi tai nasul. Știi ce teribil m-ai lovit? Pardon, dar nu stric eu. Dacă vârâți așa capul... Nu face nimic. Aveți un scaun? Poftiți. Teribil sunt de ostenit. Mă rog, dacă nu vă supărați, aveți apă. Apă? Da. Da. E rece? Potrivită. Cum nu-i puneți gheață? Ba da. Așa e, puneți gheață. Firește. E fir... E flir... Ăsta. Da, da. Avem filtru. Monser, te super dacă te-ai ruga pentru un pahar de apă? Teribil mi de sete. Un pahar cu apă. A zis că aveți o afacere. Da, am o afacere. Aici la noi. Da, la dumneavoastră. O afacere pe semne că acum s-a dus să o scoată din puț. Și ce se scoate din puț? Apa. Văd că nu are de gând amicul să vie. Mersi. Dacă nu te superi, îmi mai dai încă unul. S-a dus, dracule, am pierdut-o. Ce? Ce e vorba, am pierdut-o? A fost o petiție? Nu, frate, Batista. Monser, te super dacă te-ai ruga să-mi dai Batista dumitale. Numai un moment. Și dumneata ne duceți ca mine. Și eu ne ducesc ca dracului. Dacă nu te superi. Nu. Mersi. Domnule,
Noi aici ai zis că veni pentru o afacere. Noi nu avem timp aici. Nouă ne plătește statul leafă ca să lucrăm. Ce afacere? Stai să spun. Calda al dracului, da. Destul, domnule, destul. Ce poftești? Dacă nu te super, încă un pahar. Mi-e sete al dracului. Azi noaptea am umblat forfăta cu niște prieteni. Nici n-am dormit, știi? Nu e așa că se cunoaște că n-am dormit? Ba bine că nu. Pe unde n-am fost? Au. Drăguțo, dacă nu te superi, încă un pahar de apă. Aveți mult de lucru. Nici prea, nici foarte, foarte. Potrivit. Mersi. Dacă nu te super, te-aș ruga, Batista. Le înțelegi odată că nouă nu ne plătește statul leapă ca să stăm de vorbă. Suntem ocupați, nu avem timp de conversație. Ce poftești? Aici n-are voie să intre nimeni fără afaceri. Ce afaceri ai? Ce afacere? Păi asta, ce afaceri? Am dat o petiție. Vreau să știu ce s-a făcut cu ea, să-mi dați un număr. Cum, nu ți s-a dat număr când i-a dat petiția? Nu. Nu. Și de ce n-ai cerut? N-am dat-o eu. La cine? Am trimis-o prin cineva. Când? În ce zi? Acum vreo 2 luni. A? Nu știi cam când? Știu eu. Cum nu știi? Cum te cheamă pe dumneata? Nae Ionescu. Ce cereai în petiție? Eu nu ceream nimica. Cum? Nu era petiția mea. Da, cu el. A unui prieten. Cum îl cheamă pe prietenul ăsta dumitale? Unul Ghiță Vasilescu. Ghiță Vasil. Ce cerea în petiție? El nu cerea nimica. Cum nu cerea nimic? Păi nu cerea nimica, nu era petiția lui. Da, cui? A unui mătuș al lui. Știa că viu la București și mi-a dat-o să o aduc eu. Cum o cheamă pe mătușa asta lui domnul Ghiță? Nu știu. Nu știi nici ce cerea? Mi se pare că cerea Ce? pensie. Domnule! Aici este regia monopolurilor! Aici nu se primesc petiții pentru pensii! Du-te la pensii, acolo se primesc petiții pentru pensii! Așa? La pensie care va să zic. Destul, domnule! Uite ce, dacă nu te super, te-aș mai ruga pentru un pahar cu apă. Uite ce e, drăguță. Te-aș mai ruga pentru un pahar cu apă. Așa? Care va să zică la pensie. Mersi. De la afară. Mă duc. Mă duc. Să trăiți, domn comisar, cum ați constatat, el numitul proprietar ne-a compromentat. Cură! Să notați că vrea scandal și tot ce ne-a zis, că de-aia-i proces verbal să rămână scris. Cură! Astăzi, miercuri, adică octombrie, 1900 orele PM. Noi, comisarul secției 55, după reclamația părților și anume domnișoara Matilda Popescu, de profesiune particulară, menajeră.
împreună cu mama sa, doamna Gheoala Popescu. Idem. Domnișoara Lucreția Ionescu, de profesiune rentieră. împreună cu mătușa sa, doamna Anica Ionescu, de profesiune pensionară. Viageră. și domnul Stavrache Stavrescu, de profesiune proprietar. După ce l-am eliberat azi dimineață de la secție, deoarece la prima cercetare ce am făcut-o aseară la fața locului, pentru scandalul provenit, s-a pronunțat cu vociferări la adresa guvernului, care este un obicei al său cunoscut de toți concetățenii din această suburbie și în contra noastră chiar, în exercițiul funcțiunii, transportându-ne în strada Graților trece. bis, unde se află imobilul în chestiune al susmenționatului proprietar, Stavrache Stavrescu, a închiriat domnișoarei Matilda Popescu. cu mama sa pe 6 luni, de la Sfânt Dumitru Corent la Sfânt Gheorghe următor, și pe care nu-i permite a intra în posesiune numai cu arvuna, fără a completa chiria. Iar domnișoara Lucreția Ionescu. cu mătușa Anica Ionescu. trebuie să se mute și pretinde că nu vrea. Nu vreau, sigur că nu vreau. Deși proprietarul susține că i-a rămas petrecut, datoare suma de 22 de lei și soba stricată. care domnia sa contestează și nu lasă nicio mobilă amanet, constatând următoarele. Având în vedere că domnul Stavrache, proprietarul imobilului din strada, Graților trece bis. lipit în dreapta cu imobilul aceluiași proprietar cu numărul 13 simplu, iar în stânga un loc viran tot al aceluiași proprietar neîngrădit. Depunându-se fel de murdalăcuri. Nu e... Nu. De către vecini, cum și de trecători, pentru care i s-a făcut în mai multe rânduri Proces de contravențiune. Asupra salubrității publice. iar imobilul respectiv, cu numărul 13 bis, compus dintr-o cameră, o săliță și o bucătărie, toate de cărămidă și o magazie de scânduri, De lemne de foc. pe care le-a închiriat cu contract în regulă încă de la Sfânt Gheorghe trecut, domnișoarei, Lucreția Ionescu. Oh. pe un an. Da, iar acum, sub diferite pretexte, refuză. Nevoind să recunoască nimic, absolut nimic. Considerând că domnișoara Lucreția Ionescu pretinde că este în dreptul său, deoarece, în virtutea contractului cu timbru în regulă, când se știe că are domiciliu, neașteptându-se nici de cum, căci nu a avut măcar cea mai mică somațiune, iar biletul de închiriat A fost pus ilegal, domn. și de aceea nu i-a dat nicio importanță, crezând că este numai o glumă. Fiind datoria de 22 franci, nu intră în socoteala chiriei pentru că... Este bani împrumutați din mână, deci este o altă chestiune, nu? Iar soba n-avea cum să se strice, pentru că era vară. Și astfel nu voiește a evacua, deși zisul proprietar i-a dat mobilele afară, oprindu-i amanet... Un șifonier cu oglindă șlefuită în valoare de 100 lei și o lampă sistem cu 2 fitiluri de porțelan și cu abajur. pentru suma de 18 lei, contestând 4, care pretinde proprietarul, iar dânsa susține. Având în vedere că domnișoara Matilda Popescu
reclamă să vină imediat în casă. Neputând sta cu mobila expusă la intemperii, deoarece vremea amenințată a se strica și începând să pice, poate să o ude și se pătează fiind pluș de culoare delicată. Și deoarece am părăsit orice alt domiciliu, știind că am dat arvună 50 de lei și că pot conta cu siguranță, Iar proprietarul a luat cheia, a încuiat imobilul și a plecat. Prin urmare, Nu cedez! Nu cedez să las a intra un lucru cât de mic până când nu mi se plătește și restul de chirie în valoare de 50 de lei plus arvura ca să nu mai pat! Și cu domnișoara Matilda Popescu că m-am săturat! iar aceasta promite pe onoare cel mult peste 5 zile. adică la 1 noiembrie, nu? Considerând din cercetarea de-am făcut-o, Aseară, când am fi putut să facem proces verbal de ultragiu adus guvernului și nouă. Ca agenței forței publice. Da, de către susnumitul proprietar. Dar am crezut de cuvință a nu mai continua niciun scandal, deoarece ne-am mărginit aduce la secție pe provocator, fiindcă pretindea că până la sosirea noastră ambele chiriașe care împreună cu mama și mătușa lor m-au insultat și chiar m-au lovit, că de-abia am scăpat ca să reclam. care noi l-am constatat. Fiind dus la o altă chestiune de aceeași natură în strada Pacienței. Primul, în vederea că, după cum rezultă din declarațiile părților, aseară ar fi venit domnișoara Matilda Popescu, în birjă, singură, fără mobilă, numai cu mama. doamna, Viola Popescu. Ca să văd când începe să se mute domnișoara Lucreția Ionescu. și cu mătușa, doamna, Anica Ionescu. Adică Ionescu. Iar acestea au început să râdă. spunând că... Parol, dumneavoastră ați luat casa? Iar la întrebarea domnișoarei Matilda Popescu că de ce râde, Ei, da, de ce? au răspuns că dânsele au casă. Până la Sfântul Păi lasă de Gheorghe. Atunci au început noule chiriașe să râdă. Iar la întrebarea domnișoarei Lucreția Ionescu că de ce râde, Da? noile chiriașe au răspuns Noi am dat arvură în regulă, nu? și au început să caute pe proprietar căci era ascuns. Unde este? Unde-i proprietar? La mine în casa de alături. Considerând că la pretențiunile chiriașelor susnumitul proprietar a amenințat cu Dare afară din casă. pe domnișoara Lucreția Ionescu și pe mătușa sa, doamna, Anica Ionescu. căci nu le mai dă casa. Care neplătând regulat chiria și având și o datorie de 22 de lei și soba stricată. Doamna Anica Ionescu, enervată, a strigat. Să-i crape ochii cu minte. Pe câtă vreme domnișoara Matilda Popescu a zis. Dacă te știi cu casa încurcată, pentru ce faci scrocherii și o mai dai și la alții? Ha? Iar proprietarul i-a răspuns că Cu dumneata nu stau de vorbă până când nu-mi dai chiria întreagă, ca să nu mai pățesc și alt bucluc. și atunci pretinde dânsul că toate chiriașele au sărit asupra ei. Da! Ba nu. Liniște! Nu! Având în vedere că după intervenția noastră pentru a împăca pe părți, am luat în cercetare și actele, constatând că a primit arvuna de 50 de lei pentru imobilul pe care l-a închiriat domnișoara Matilda Popescu, nu se specifică numărul 13 bis. Și nici numai 13 simplu. Iar amândouă imobilele sunt la fel identice. La fel identice, cu deosebirea că amândouă au fața pusă altfel către răsărit, iar l-a pus în lipite, spate în spate. Pentru ocazie, să se poată sparge zidul de la mijloc și să facă un singur corp. Dacă s-ar revi un amator cu familie pentru o încăpere mai mare. Considerând că toate chiriașele promit ca în cel mai scurt termen să achite resturile de datorii, Da. Da. iar chiriașele vechi
să plătească, Ca și chiria pe semestrul următor? care proprietarul se învoiește, iar domnișoara Matilda zice că... Ça m'est égal. Poftim? Ça m'est égal. Ori la numărul 13 bis, ori la 13 simplu. Că am luat casa provizoriu până la Sfântul Gheorghe. Iar proprietarul, care este bechier, poate să stea și într-un imobil mai mic, pe care îl are pe aceeași stradă. La numărul 12, vis-a-vis, a rămas neînchiriat. Amatorii pretinzând că... Strada de curând construită n-are canal și tramvai. Având în vedere că, în fine, s-a convins proprietarul că e mai bine cu o bună manieră, pentru ca să rămâie, prin urmare, Domnișoara Lucreția Ionescu împreună cu mătușa Anica Ionescu să rămână la 13 bis, iar domnișoara Matilda Popescu împreună cu mama sa, doamna Gheoala Popescu, să se stabileze. La 13 simplu. Da. și nu rămâne nici cu imobilul de la numărul 12 neînchiriat, nemai având speranța după Sfânt Dumitru, deoarece fiind pe bază de sezon de iarnă, lumea s-a grăbit și a rămas foarte multe imobile goale, care se vede în fiecare stradă, chiar mai la centru, peste tot de închiriat. Drept aceea am încheiat prezentul proces verbal spre a servi la trebuință părților. Comisar secție 55, Mitică Pișculescu. A servi la trebuință părților. Comisar secție 55, Mitică Pișculescu. La 5 o'clock se întâlnește lumea bună. La ora 5, o dată doar pe săptămână, se bea un ceai cu uscățele englezește. Monden, monden, dar se bârfește românește. Carnetul domnului Claimur, deschise spre știință, să dea detalii de jur fix la orice cunoștință. Am văzut mulți oameni fără calități, fără defecte niciunul. Pentru un cetățean care știe citi, cel mai greu lucru e să nu scrie. Mofturi. Dar să vedem ce mai zic și alte gazete. În genere, damele din lumea mare publică aici, spre știința numeroaselor lor cunoștințe, ziua lor de primire. Madame Esmeralda Piscopescu, 5 o'clock tea, tous les jeudis. Astăzi este tocmai joi. Haidem la Madame Piscopescu. Madame Piscopescu, îmi dați voie. Vitaman la ponte. Ai taci tu! Lasă-l întreb eu. Ai fost aseară la circ? Da. Cine taci tu? Ai văzut pe Mița? Pe sora matale? E, pe sora mea, pe Mița. Pe protopopeasca tânără. Era într-o lojă în fața mea. Ai văzut? Cine taci tu? Cu ce
pălărie era? Cu o pălărie mare, bleu jandarm, cu pambliș vioros. Taci tu! Apoi lasă-mă și pe mine, soro! Tot tu. Era cu Protopopescu? Mi se pare că... Nu era cu Haralambina? Cu care Haralambina? Cu măsa! Cu măsa, cu o bătrână mică, uscată ca o smochină și gotită. Da. Cu părul roșu. Da. Vopsit. Da. Ai văzut? Da. Ai văzut? Ce să văz? Parcă măsa nu știe. Și... a mai intrat cineva la ele în lojă? Mitică. Care Mitică? Cum care Mitică? Lefterescu. Mitică Lefterescu. Locotenentul. Vă rog să mă credeți, conițelor, pe onoarea mea vă spun, nu pot pentru ca să zic, pentru că eu... Pentru că dumneata ești cavaler și nu vrei să spui. Da, pe Mitică, l-ai văzut în circ? Da. Era într-un stal drept în fața mea. Lângă loja ei. Ai văzut? Ai înțeles acum pontul? Vezi ce proastă-i. Peste poate, au! Vorbești de lup și Madame Protopopescu la ușă. Vai, ce obraznică e! Doamnelor, dați-mi voie să vă salut. Îmi pare bine că vă găsesc întotdeauna atât de vesele și grațioase, dar eu trebuie să mă retrag. Așa de grav. Da, Dar fără să iei măcar un ceai. Am o afacere urgentă. Pleci taman la pont. Nu, peste poate. Au. Madame Protopopescu. E un ger afară, mașer, de nu-ți poți face o idee. Dacă o ține așa toată noaptea, se duce dracului rapița. Nu crezi, am vorbit cu arendașii. Nu mi-a scris azi Protopopescu al meu? Ai fost aseară la... Taci tu, lasă întreb eu. Ai fost aseară la circ, Madame Protopopescu? Da. Singură? Taci tu. Singură? Nu, cu mama. Cu mama. Bravo. Doamnelor, eu... Tocmai la pont. Mai era cineva la circ? Foarte multă lume. Ce slujdobitoace! Nu te-am chemat pe dumneata. Dumneata să stai la ușă, nu dă-i dobitoaca de roza. Dintre cunoscuți era cineva? Mai nimeni. Constantineasca, Dumitreasca, Vasileasca, Georgeasca, Ogretinencile. Ce faci cu ceaiul ăla? E gata ceaiul. Atunci de ce dracu nu-l aduci? L-am adus. Și de ce nu spui proastă? Bombă în cap, proasta! Apropo, nu mi-ai spus cine mai era la circ? Ba, ți-am spus, Ogretinencile. Nu. Dintre bărbați. Dintre bărbați? Nu iei ceaiul. Ba da. Ba da. Mitică. Nu era? Mitică? Lefterescu? Lefterescu. Locotenentul. Eu trebuie să...
Lefterescu. Da, mitica al dumitale. Bal dumitale, obraznico! Bal tău, mozico! Unde te duci? Cum unde mă duc? La 5 o'clock la Madame Piscopesco. Fugi, nenorocitule. Taci tu! Care va să zică dumneata, văduvă, comersantă de băuturi spiritoase? La hanul dracului. Știu, lasă-mă să întreb. Plăti licența, doși judecător. Tăcere! Păi e păcat de mine, doși judecător. Lasă-mă să te întreb. Te las. Care va să zică dumneata, văduvă, comersantă de băuturi spiritoase? Ce reclam de la prevenitul Iancu Zugravu? Eu sărman, doși judecător. Eu sunt o femeie sărman. Dumnezeu știe cum mă rup pentru o bucată de pâine. Chiar mă gândeam că de Sfântul Gheorghe să las prăvălia, care nu mai poate omul atâta îngarare ca să mai muncească pentru o bucată de pâine și nu mai ne dă mâna să plătim licența. Licența o plătește domitică. Domitică, să fie dracu care minte. Tăcere! Nimeni n-are voie să vorbească până nu-l întreb eu. Păi dacă și lui că domitică, eu doși de cât o să rămână, pot să mă jur că mă știu curată la suflet. Nu e vorba de asta. Spune cum s-au petrecut lucrurile și ce reclam de la prevenit. Eu să mă doși de cât o reclam așa. Onoarea mea, pardon, care m-a jurat și clondirul cu 3 kg de mastică prima, care tocmai veneam cu birja de la domn Marinescu, brigadirul de-mi piață, că chiar domn Thomas, chiar că să-l iau în birjă. Pe cine să iei în birjă? Pe clondirul, că zicea. Cine? Domn Thomas să sparge. Cine se sparge? Clondirul doși de cător. Femeie, ce tot bărâi? Răspunde odată lămurit la ce te întreb eu. Ce pretinzi de la prevenit? Eu, sărmna doși de cător, pretind așa. Onoarea mea, pardon, care m-a jurat mi-a lui că facut și dreguți. Și clondirul cu 3 kg de mastică prima, care l-a spart și nu vrea să plătească. Păi vine mea lui, gol pușcă, bea până să face tun și că vreau să chem vardistul, zice că mă slumenește cu chinoroz și dă să fugă. A trecut peste tarabă și s-a făcut praf. Ce s-a făcut praf? Clondirul doși de cător și să fugă. Cine? Mea lui. Ce pretinzi? Onoarea mea, pardon, care m-a jurat și clondirul cu 3 kg de mastică prima. Bine, șezi Păi vine mea lui, taci. domnule. Taci odată. Păi taci, da, am tăcut. Iancu Zugravu. Iancu Zugravu. Ce ai dumneata să răspunzi la pretențiile reclamantei? Eu, doamne judecător, dumneai zice, pardon, iar ai venit, mă, porcul. Că neai n-are niciodată politică vis-a-vis de mușterii. Eu zic, dacă domn Mitică... Cine-i domitică? Eu te să rămână doși de cător și acu e bea. Taci, nu te întreb pe dumneata. Cine-i domitică? Domitică? Nu-l cunoști pe Domitică. Al dracului Domitică. Vorbește serios. Cine e domitică? Care va zică Domitică... Domitică de la pricepție. Pricep dumneatale acum cum devine vorba noastră. Pe ce are a face domitică? Dacă i-a plătit licența... Să fie dracu care minte. Taci, nu e vorba de licență. E vorba de clondirul cu mastică. A căzut de pe teșghea, domn judecător, că era pe margine. Și ce l-a împins? Pe piața rea, fiindcă zicea că cheamă vardistul. Eu nu vreau că sunt comersant. Comersant de piei de clăsă. Te invit să fii cuvincios aici. Aici nu-i permis să dai cu tifla. Bravo, domn judecător, ai văzut dumneata cu și ca ce pramat e dumneai. Nu-ți permis să fii necuvincios aici. Bravo, domn judecător, să spună ce Taci odată! căutește. Taci! Taci că te dau afară! Bravo, domn judecător. Au, au. Răspunde. Ce comerț faci dumneata? Eu? Domn judecător, eu am fost zugrav de case, român, domnule judecător. Dacă am văzut că mă omoară concurența străinilor,
Am deschis tarabă cu obiecte la moș. Dar de Chinoros cum a venit vorba? Am vrut să o speriu, domnule judecător, că o stric la, pardon, fixonomia obrazului. Să mă sperii! N-ai venit odată cu căciula plină de chinoros? Lasă-o pe aia, altă căciulă. A fost la politică, domnule judecător. Nu pricepe dumneavoastră. Femeie. Bine, toate bune. Dar de ce fi beat la judecătorie? Că aminte n-am curaj, domnule judecător. Se condamnă prevenitul Iancu Zugravu la 7 lei de spăgubire civilă și la 2 lei cheltuială de judecată. Da, domnul judecător, cu onoarea mea nereperată, cum rămâne? Că ți-o reperează, domitică.